Ai văzut, mă? Vezi că se bagă sub creci. Jos aici, mai jos, da. Stai să mă țin și puțin de timp. Hai că sunt eu cu telefonul, că ăla e în mașină. Filmează cu al meu. Lasă că filmez cu al meu. Băgați-vă, coteți-vă! La mine nu stai să mă ajut. Uite aici, în spatele. Nu ce să fac. Mă arunc în apă puiul. Zic că pentru tine fac. Da, hai să-l scot în băție. Mamă, cum îl simt. Ține vârful ăla mai sus. Uite, bă, profesorul. Ușor, mă, nu te mai agita. Lasă ușor. Așa, ușor. Păi tră-mă ușor, dar ce vrei să-ți fac? Cum am dat de aici? Să uite. Dă-i drumul ăla și faci e mare, bă. Așa, bă, ții biclata la obosit. Hai că mai ai ceva pe grătară? Mai somn și plătită, mai contează la ora? Tu nu ai de somn. Scoate-la în set asta. Să nu se încurce în ea. Nu e că ai adus-o în mal. Da? Bă, dar cât ai aruncat de mulinezat? Nu rămân la fund. Hai, Vita, că e aproape de mare. Mamă, că sunt. Depune efort. Eu zic că-i somn. Dacă era crap, dădea până acum. Da, mă, da. Da, mă. Îl simt. Văd că faci încet să fac tipul. Era la seta în apă. Da? Da? Era în apă. Vârf. Gata, l-a durat pe acasă. Ce, mă? Te-am zis că s-a agățat în apă. Dacă e zic. Lasă-i, Vita, n-are nimic să fac. Dă-i. Uite acum. Dar nu-mi văd, mă, nu văd că e așa. Să dau o coadă, să dau ceva. Băi, trage-mă la însuța asta. Te-ai intrat undeva. S-a agățat. Cum să trag iubita? Să mulinez? Tu, Gabi. Nu mai filma, băi. Lasă-mă filmarea, băi. Claudia! Nu așa? Lasă filmarea, gata. De ce? Hai mă, lasă să filmez să-mi scoți afară. Așteptarea, mă. Mâine nu ai văzut mare. Mamă. Ai văzut? Da. Nu zice văzut mare. Nu moale. E moale, mă, s-ar fi să prea tare pentru textul ăla. Nu știu aici. Hai, mă, că lasă-mă în zi. Hai, iar repede. Hai să mai schimb, bravo. Mamă. Mamă, mâncați aș talente tu! N-are loc, mâncați aș. Gata! Mamă! Băi, ușor cu la atâta, cu agățit, băi. Dă-mă naibii de la acesta! Mamă, cât ai somnul! Bă, ce-și talentul tău! Da, balau. Filmează. Fă și mie, poți. Dar și nu face. Și ai ripul pe direct pe grătar cu el. Mamă, ce frumos e mâncați, ce talent. Ia, stai să dau umbrela la o parte ca să nu faci ea să-mi Ia uite, mă, l-a găsit pe ăsta că e gras acum. Rog, să-i aduci tu aparatul din mașină.
Mamă, l-a crochetat. Se poate, fii atent. Mâncați, câte kg are puiul? Are 6 kg? Are mai mult, are 10 kg. Are 10 kg. Auzi, mă, oare ăla să-l bagă la ecologic? Somnule, te-am prins. Telefonul, cu al meu n-am filmat. Păi eu să strămi cu asta, că nu se vede bine pe telefonul tău. Te-am prins, somnule! Uite, e tata lui ăsta de aici, care face publicarea. A venit după fisul, mă. L-ai spus, mă?